O operațiune de mare anvergură a avut loc astăzi la nivel național. Polițiștii și procurorii au desfășurat 169 de percheziții în București și în mai multe județe, în dosare de evaziune fiscală, contrabandă, înșelăciune, bani crută frauduloasă, obținere ilegală de fonduri, delapidare, fals furt calificat, infracțiuni de mediu și corupție. 75 de persoane urmând să fie duse la audieri. Trei dintre acestea sunt din județul Hunedoara, mai exact din comuna Turdaș și municipiul Orăștie. Ieri un bărbat din Hațeg a rămas și fără banii obținuți ilegal și fără cele 20.000 de țigarete de contrabandă. Trei hunedoreni din municipiul Orăștie și comuna Turdaș au rămas în această dimineață fără marfa contrafăcută pe care o vindeau pe rețelele de socializare, în valoare de aproximativ 45.000 de lei. În această dimineață, polițiștii Serviciului de Investigare a Criminalității Economice au pus în executare trei mandate de percheziție domiciliară la locuințele unor persoane din municipiul Orăștie și din comuna Turdaș. În urma activităților investigative au fost găsite și ridicate pentru cercetări mai multe produse susceptibile a fi contrafăcute. Vorbim despre produse de îmbrăcăminte, dar și produse cosmetice și de igienă, cu o valoare de piață de aproximativ 45.000 de lei. Polițiștii continuă cercetările în acest caz sub coordonarea parchetului de pe lângă judecătoria Orăștie. Ieri, un bărbat din Hațeg a fost reținut după ce a fost prins în trafic cu zeci de mii de țigări de contrabandă, dar și cu o sumă de bani pe care nu a putut să o justifice. Polițiștii Serviciului pentru Investigarea Criminalității Economice, cu sprijinul polițiștilor Poliției orașului Hațeg, au depistat în trafic autoturismul condus de un bărbat din orașul Hațeg, care transporta 20.000 de țigarete fără a purta marcajul fiscal impus de legislația românească. Țigaretele respective au fost ridicate în vederea indisponibilizării, de asemenea și o sumă de bani găsită asupra bărbatului respectiv, iar față de persoana în cauză s-a dispus măsura preventivă a reținerii pentru 24 de ore sub aspectul comiterii infracțiunii de contrabandă. Acțiunile se desfășoară în contextul măsurilor luate la nivelul Poliției Române pentru combaterea infracționalității de orice fel.